Okay, we are moving into our last session. Ne îndreptăm spre ultima sesiune. And it will be a much shorter session than the others. Va fi o sesiune mult mai scurtă decât celelalte. I just want to wrap this up with some concluding thoughts. Vreau să închei cumva toate prelegerile acestea cu câteva gânduri de concluzie. And say something about evangelism in a secular culture. Și să spun ceva despre evanghelism, evangelizare în cultura seculară. For a long time in Europe, the whole culture was marked by the Christian faith. Pentru o perioadă importantă în Europa, întreaga cultură a fost marcată de cultura creștină. And in a country like Romania, I understand there is still a lot of Christian background in the culture. Și într-o țară cum este România, este un fundament creștin puternic. But in my culture, the whole Christian history has been forgotten. În cultura mea însă, tot acest fundament creștin a fost uitat. And unfortunately, much of the young generation, also in a country like Romania, is moving in that direction. Și din păcate, în cultura chiar românească, mare parte din generația tânără se mută înspre ceea ce noi experimentăm ca și cultură în Suedia. And that means that we need to rethink how we do evangelism. Asta înseamnă că trebuie să regândim felul în care facem evangelizare And how we train disciples. Și cum pregătim ucenici. Because there's so many things that we cannot take for granted any longer. Pentru că sunt multe lucruri pe care nu le mai putem lua de-a gata. When there were big revivals in Sweden in the 1850s, când erau treziri spirituale mari în Suedia prin 1850, we had this Christian background. Am avut acest fundament creștin. Very few people doubted the existence of God. Foarte puțini se îndoiau de existența lui Dumnezeu. Most people had respect for the Bible as the word of God. Cei mai mulți aveau respect pentru Biblie ca fiind cuvântul lui Dumnezeu. And you could more immediately just preach the gospel. Și puteai foarte repede într-o conversație predica Evanghelia. And call people to repent from their sins. Și să chem pe oameni să se pocăiască de păcatele lor. And accept Jesus as Lord and Savior in their lives. Pe Domnul Iisus Hristos ca Domn și Mântuitor în viețile lor. But that is not so any longer. Lucrul acesta însă nu mai este valabil. Culturally, people have moved away from the Christian faith in a long way. Din punct de vedere cultural, creștinii s-au mutat dinspre cultura creștină de mult. And we have become a culture dominated by secularism. Am devenit o cultură dominată de secularism. Where people reject God. Locul unde sau filozofia potrivit căreia oamenii resping pe Dumnezeu. And gradually we have also become more of a pluralistic society. Și gradual am devenit o societate pluralistică. The majority rejects God. Majoritatea îl respinge pe Dumnezeu. But then we have a growing number of Muslims. Dar avem și un număr în creștere de musulmani. We have some people that are influenced by more New Age thinking. Avem oameni care sunt influențați de o gândire New Age. So there is a plurality of opinions. Există o pluralitate de păreri, de perspective. Now the interesting thing is that this is very similar to what Paul experienced when he came to Europe. Interesant, este similar cu ceea ce a experimentat apostolul Pavel când a venit în Europa. When he came to the synagogue, of course, he shared the background with all the people in the synagogue. Când a venit în sinagogă, sigur că el a împărtășit fundamentul pe care ceilalți de acolo îl aveau, baza aceea din sinagogă. So everyone believed in God and everyone believed in Scripture. Potrivit căreia toți credeau în Dumnezeu, toți credeau în Scriptură. And he could go directly on the message about Christ. Și s-a putut direct duce la mesajul despre Hristos. But when he came to Athens, dar atunci când a venit în Atena, he went to the synagogue, it says. S-a dus și la sinagogă. But Luke focusing on what's happening on the marketplace. Luca însă se focalizează pe ceea ce s-a întâmplat în piață. And Luke tells us that Paul was confronted with polytheism. Luca ne spune că Pavel s-a confruntat cu politeismul. He was walking around in the city and he saw all the temples and all the statues. S-a plimbat prin oraș și a văzut acolo o grămadă de statui. People worshipped all different kinds of gods.
oamenii care se închinau diferitelor zeități. Of course, in the synagogue, they worshipped the only true God, the God of Israel. În sinagogă, bineînțeles că se închinau singurului Dumnezeu, adevărat, Dumnezeul lui Israel. When he came in dialogue with philosophers on the marketplace, Atunci când a intrat în dialog cu filozofii în piață, he met some people who were basically atheists. a întâlnit oameni care erau, propriu-zis, atei. Luke tells us they were Epicureans. Luca îi numește epicurieni. So they were following the philosophy of Epicurus. Urmau această filozofie. Now, Epicurus, he actually believed in the gods. Fondatorul acestei filozofii credea în zei. So formally, he was not an atheist. Formal, el nu era un ateu. But his view was that the gods have created this world. Perspectiva lui a fost însă una potrivit căreia Dumnezeu care a creat lumea, And then they have left it. Dumnezeu a creat lumea și mai apoi a lăsat-o. And they will never come back. Și nu se vor întoarce niciodată. We will never meet the gods. Nu-i vom întâlni niciodată pe zei, They will never confront us. nu ne vor confrunta niciodată. We live here and then we die. Trăim aici și mai apoi murim. And death is just the extinction of our existence. Și asta va fi, de fapt, pierderea existenței noastre. So let's find as much enjoyment and pleasure as possible. Haideți să găsim, spuneau ei, cât mai multă plăcere în tot ceea ce facem. Practically, they were atheists Practic erau atei, because they say gods are not relevant for our lives. spunând că Dumnezeii sau zeii nu sunt relevanți pentru viața noastră. And Paul had to relate to the Epicureans. Și Pavel a trebuit să se relaționeze la epicurieni. And then Paul met some pantheists. Pavel a întâlnit mai apoi o seamă de panteiști. Luke tells us they were Stoics. Evanghelistul Luca ne spune că erau stoici. So they followed the Stoic philosophy. Urmau filozofia aceasta stoică, It goes back to a Greek philosopher named Zenon. filozofie care se regăsește care are rădăcini filozofice greci. And he used to gather his disciples in a place called the Stoa. Locul în care ucenicii fondatorului se adunau într-o piață numită Stoa. That's why they were called the Stoics, those who meet at the Stoa. De asta se numeau stoici, adică cei care se adunau în Stoa. No, the Stoics, they thought that everything basically was God. Stoicii credeau că de fapt tot ceea ce ne înconjoară, totul este Dumnezeu. In its inner essence, everything is this divine force. În esența lucrurilor, toate ființele au această forță divină. That's why you should accept everything that happens, De aceea trebuie să accepți tot ceea ce se întâmplă, because everything is basically divine. pentru că totul este de fapt divin. This is really interesting. E destul de interesant. Paul met a pluralistic society Pavel s-a întâlnit cu o societate pluralistică with very different viewpoints. cu viziuni foarte diferite, cu perspective foarte diferite. And he had to start to dialogue with people. Și a trebuit să înceapă să dialogueze cu oamenii. And he's so good at that, Și este atât de bun la asta, so people become really interested in his message. încât oamenii devin foarte interesați de mesajul său. Now, some people misunderstand him Unii îl înțeleg greșit, because they think that he proclaims two different gods. pentru că ei cred că el vorbește despre doi zei diferiți, doi Dumnezei diferiți. Because he preached Jesus and the resurrection, Luke says. Pentru că predică pe Hristos și învierea, spune Luca, And because they were polytheists, many of them, și pentru că ei erau politeiști, mulți dintre ei, they thought that Jesus was one God credeau că Isus este un Dumnezeu and that resurrection, Anastasia in Greek, și was another God. Anastasia în greacă sau învierea era de fapt denumirea pentru alt zeu. So they misunderstood him. Deci l-au înțeles greșit. Some people mocked him Unii l-au batjocorit and they said, what kind of seed pickers is he?
și îi spuneau ce fel de adunător este el. So they took the picture of a bird picking different seeds on the ground. Și au adus imaginea aceasta a unei păsări care adună mai multe tipuri de semințe de pe pământ. So they tried to accuse Paul of being a kind of amateur philosopher. Încercau să-l acuze pe Pavel și să-i spună că este un fel de filosof amator. Oh, he seemed to have picked one idea there and one idea there. Îl acuzau de faptul că a adunat o părere de aici, una de acolo, una de acolo. So there was both people who mocked him and who misunderstood him. A fost în aceeași măsură unii care l-au batjocorit și alții care l-au înțeles greșit. But there were others that realized, wow, he's really having an interesting message. Dar alții au zis, wow, el are chiar un mesaj interesant. And some of them brings him to the Areopagos. Și pe unii dintre aceștia îi întâlnește în Areopag. Areopagos was a council in Athens. Areopagul era un loc al Consiliului în Atena, Who made